pe canalul Erica Enescheană. Și astăzi vom face un video cu Los Kitties. Uitați, pisica asta care o am eu și pe aceasta și pe și pe încă una. Pe asta. Mhm. Și hai să luăm niște ce voiai să spui? Toată cutia. Ei, nu chiar toată, dar luăm câteva. Hai, ne vedem acasă. Am ajuns acasă, adică nu acasă. Am ajuns la apartamentul nostru. Da, am ajuns la apartamentul nostru din Miroslava, aici. Noi mai avem încă o căsuță. De fapt, nu o să o mai avem în curând. Și am venit să facem și aici un video. Exact, n-am făcut aici niciodată un video și vom face astăzi unul, bine? Da. Da, hai să vedem. Să nu vă speriați ce vedeți înăuntru, pentru că apartamentul este gol. Hai. Cam așa este. Mm-hmm. Cam așa este. Wow. Aici. Oh, da. Ne-ai mai fost de mult aici. Aici este apartamentul nostru. Este cam gol, ceea ce e și normal. A rămas doar un televizor și hopa! Am găsit 3 telecomenzi aici. Asta e un pic ciudată. Ce e asta, tati? Păi telecomanda aia care dacă apeși pe ea... Stop! Erica! Hei! Hei, tata! Băi, Erica nu se mai mișcă. Băi, vă dați seama? E fermecată telecomanda, nu pot să cred. Erica! Ia! Fiți atenți, în aceeași poziție stă. Oare pot să... Ia să iau astea. Nu cred așa ceva. Telecomanda mea este magică. Și dacă dau de butonul ăsta la alt... Play. Tati, unde este? Ce faci, tata? Dar tu n-ai știut că ți-am luat alea din mână? Nu. Pe bune? Yes, yes, yes! Hai, uite, hai să dau astea ca să le desfaci, tata. Ia, hai să desfacem Los Kitties, pe care le-am cumpărat de la Selgros. E un pic prăfuită. Ia, ia. Praf. Da, dar știi ce fel de praf este? Este un praf magic. Știi de ce este praf magic? Pentru că... Stop! Știți ce am făcut? Am pus-o pe stop pe Erica și acum am să-i desfac jucăriile. Play. Tati, dă-mi bibelonul înapoi. Da, am vrut să ți-l desfac, tata. Nu cred. Stop. Lasă, mai bine stai tu acolo și eu mai bine îmi apuc să-mi desfac jucăriile. Play. Tata, ce mi-ai făcut? Ce faci? Te-ai apucat să desfaci jucăriile? O, nici n-am văzut. Ia, hai. Hai să desfacem. O ții acolo bine. O, ce tare! Hai, ieși desfarea. O, ce faie ești acolo. Hai, vine și desfac acolo. Eu mă telecomanda. Stop! Și s-a oprit. Când Erica stă acolo pe stop, să vă arăt ce am făcut. Am să-i desfac o jucărie. Oh, oh. Are aici ceva.
Și mai lasă așa un pic. E cu plastilină albă. Așa. Nici măcar nu știu și nu vreau să văd ce jucărie are până nu o scot din funguță. Priviți, aici este ambalajul. Așa. Ia să vedem ce jucărie este. Stai acolo tu. Așa. Priviți. Asta e faină. Acum să-i dau drumul Ierica. Să văd ce, cum o să reacționeze. Uite-l cu A. Și 3. Tati, da. Ce ai de făcut la Kiki? Uite, ce fain este! Nu-i corect, dar am desfăcut-o eu pentru că ai fost pe stop. Nu se vede prea bine. Dar pentru că este plastelina asta, uitați. Și acum o să ne facem surpriza. Uitați. Uitați fisicuța. Vă simt așa, parcă am fost într-un vis. Nu știu ce s-a întâmplat. Hai să desfacem tata jucăriile. Hai. Bine? Hai, e bun, dar nu e bun. Două jucărie care este desfăcută de către mine, Oda. Uitați biberonul. Și acum să vedem. Dublură. Este dublură. Băi, tati, să nu mai faci chestia asta. Ia să, dă telecomanda în coace. Dă telecomanda. Dă telecomanda în coace. Dă telecomanda. Dă-o în coace. Dă telecomanda la mine. Să nu mai faci asta cu mine. Hai să desfacem jucăriile. Vrei să-l desfac eu adică la? Da? Ia să vedem, dragilor, ce surpriză se găsește aici. Deci, până acum ce avem, tata? Avem ăștia, o dublură și un morocănos din ăla cu roșu. Și hai să vedem. Oh, ce greu se desface. Ăsta. O pisică care face fire. Hai să o vedem și pisicuța. Punem plastelina acolo. Și priviți aici. Oh, ce tare! Ia uitați. Wow! Punem aici lângă astea la alte. Și eu am o idee, tati. Pentru că aici se aude foarte cu ecou. Se aude așa cu ecou mare. Ce ai zice dacă ne ducem în mașină? Mergem în mașină? Da. Vom desface restul pisicuțelor în mașină. Am desfăcut până acum 1, 2, 3, 4. Și au mai rămas încă 2. Am avut 6 în total, da? Da. Hai să le luăm să mergem în mașină. Da. Da. Se aude mai bine acum, copiii, așa este? Da.
am ajuns în mașină unde Erica va desface restul pisicuțelor pierdute în spațiu. Hai, hai să le desfacem. Ți-au mai rămas două. Mulțumim de idee pentru acest video fanului numărul 1, Elena Grigoraș. Mulțumim pentru această idee. Stop! Asta era ideea, Elena. Așa este? Play! Tati! Da? Înapoi los Kitty! Da, l-ai desfăcut deja pe ăla? Nu! Nu l-ai desfăcut? Serios? Ia! Ce dublură e asta? Care ți-a căzut? Aia care o ai acasă. Ai, ai, ai. Păcat. Păcat. Ok. Iacum. Să facem ultimul altar. Aleluia, este amor. Oh! Parcă ai știut, tati, că ultima va fi unică. Ce drăguță este! Acestea au fost biberoanele de lăptic cu Lost Kitties. Acesta a fost primul. Aici sunt privițile pe toate. Mie cel mai tare îmi place. Care îți place ție? Astea două îți plac? Așa este, sunt foarte drăguțe. Da, acesta a fost videoul nostru de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like și să vă abonați. Bye!